Nu uita că doar pe Eneba găsiți cele mai bune jocuri la cele mai ieftine prețuri doar pe linkul din descriere. Am foarte multe clipuri de filmat pentru că aveam ceva să fac reacție la clipurile vechi, pentru clipurile vechi, da, la clipurile mele vechi și ăsta este practic al doilea strike al meu. Am avut un strike pe data de 17 sau 16 iunie, unde a ținut 3 luni, adică 9 zile și a expirat practic astăzi sau mâine și de tot că astăzi sau mâine după ce a expirat toată schema, a apărut un nou strike, da? Am luat strike pe un clip de la Keep Us Guys, unde scopul INC, da, adică oamenii care au creat, care au făcut, care au dezvoltat, da, care au făcut jocul Stumble Guys, mi-au dat strike, deoarece am prezentat un hack asupra jocului lor. Și acum am luat strike pe un alt clip de la Stumble Guys, unde practic am luat, da, data asta am luat strike, da, am luat iar un strike. Aici stânga sus scrie avertismente active privind drepturile de autor, adică unul dintre ei, adică un singur strike am pe canal, deoarece am absolvit școala pentru drepturi de autor. Am absolvit-o pentru primul strike, pentru că am câștigat din cauza strike-ului, pentru că doar învățam să fac o chestie așa, da, și mi-au retras strike-ul, așa fac așa de la YouTube, foarte mișto, iar s-a dus strike-ul și astăzi sau mâine, practic, da, am un nou strike, dacă eu scriu unul dintre ei. Am luat strike pe canalul meu pentru clipul acesta, pentru shot-ul acesta, pentru un shot în care pe care l-am postat ceva, am postat, da, și problema am ce să fac eu așa, adică ideea este că s-a cam dus dacă mă întreb pe mine. O să mă duc puțin la videoclip să văd pașii următori, să nu se vadă naiba ceva. Cam asta era. Da, e copyright. Ideea este simplă că a mai fost un short jos, a fost efectiv dat jos, n-a fost strike, a fost decât eliminat de pe YouTube. Un short de la Minecraft, da? Și am luat n-am luat strike, am luat eliminare pentru că am copiat, da, adică de autor, pentru că practic eu iau șorțele la altora și le repostez cu credite plus watermark pe ecran. Ceea ce mi se pare destul de logic, da, pentru că oamenii care au mulți abonați, gen peste 1 milion, nu fac chestii de genul ăsta, știi, și asta apreciez, da? Pentru că le pun credite și watermark-ul și unii chiar văd, și asta îmi place foarte mult. Ce ar mai fi, așa ar fi că na, a fost dat jos. Aia am un strike. Nu vreau să povestesc de mai mult timp, dar dacă eu mor de foame și efectiv mor de foame și n-am ce să povestesc, facem episod de genul ăsta și nu știu că de rază, dar cam mai am la strike pe short-ul ăsta, care e un short mișto, gen, habar n-am, nu știu. Am luat short-ul, l-am meditat puțin, am pus un credit și practic era o tranziție, gen, știi? Și a fost strike-ul, a fost dat jos, da? Acum o să vreau să fac chiar absolvirea pentru școala de drepturi de autor. Ce se întâmplă cu strike, ideea e că la 3 strike-uri îți închid canalul de tot, plus conturi asociate. Sau la 2 strike-uri nu mai poți să postezi sau nu mai poți să faci live ceva 7 zile, 14 zile, ceva de genul. Nu știu, o să post la acest videoclip, o să continui ceva cu Stumble Guys, cu Save de la ca să mai bagă ceva nou. Poate o serie nouă cu un joc nou. Nu știu, poate, știi ce zic? De vedem cred că de la un episod. Nu știu cum o să fie următorul episod. Eu o să ne vedem de la un nou episod, deoarece, da, ne vom vedea la un nou episod, da, cu Stumble Guys. Stumble Guys cu orice, da. Eu am Bogdan și sunt nou și ne sigur ne vedem la un nou episod.